Peisaj Georgian prin vârful munților, ca și cum ai mânca la Palma, la Mestecănișa, Transfăgărășan. Acum sua tamikiga voastră. Sua firma asta nouă. Deja secular aici. Aici, Pomarate. Aici cimitirul cu aminte. Și aici peisajul unic de mai întâlnit. Vârful munților Georgiei. După ploi, natura cântă și om se bucură. Exact. Dar nu e așa frumos acolo. E prea gol. Aici e frumos, ia uitați, ce spectacol de peisaje, râu, munte, vacă, grădeață, pomi, șață. Casă georgiană. Am gzazele pirulatoare, ușor, dacă s-a dăsit. Haltuboda n-am diut. Kutai zidan, haltuboda, sadie zidan. Acum s-a mea grilul de nuclear, dacă ai esgzau, am gzazele a făcut. Mai este așa frumos, să mergi la mănăstire cu copaci în cap. Asta. Da. Tot așa era, toți se curați. Da. Păi dacă am fost acolo la biserică, s-a cu izvor, sub altar. Da. Unde era fată și-o zis că e bărbat, s-o urcat cu fata băiatul. Deci la perioadă presă.
Aici altul muzicea de Asta e o istorie meu. Neaca acum ca să nu bucură, nu? Za rezultat era, nu, o variant și altul vor la lui aici. O mare dinamică. Ai complex de smacze, care e care am fost complex de Chelsea. Am patara montai și ne băga cu de mana. Am zis de Autobus, Крат Бебон еще слармовница с autobus, madame a fost Gaudi. Gaudi și dă și voi altul ăla. Pot și ai altul. Deci ce faci? GPS-ul arată altfel, niște mult mai scumpe, dar unde poate să treacă doar mașinile. Înțelegi? Deci nu trebuie să ajungem la stautul și de la stautul că nu avem ce să avem. GPS-ul așa îi arată. Asta cum are un calcul acolo, pentru ce mi s-a plăcut armura să se stane la care. Am dar și-o retrosorul de iubire, acolo. Omul ăsta, cum kilometri? Cadamde. Calcul Cadamde. Omul ăsta cu kilometri. Iar alte drumuri, dar și 45 de kilometri